Bună ziua, stimați telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Ora Polițistului. Sunt Angel Cristian Alexandru, prezentatorul acestei emisiuni. Și astăzi vom dezbate de nou problemele Ministerului de Interne împreună cu aceiași invitați de acum o săptămână. Între timp, vedeți că în țară lucrurile au început să fiarbă, au fost multe evenimente în ultima săptămână, evenimente care își pun amprenta și asupra activității Ministerului de Interne, pentru că stau și mă întreb dacă Ministrul de Interne mai are timp să se ocupe și de problemele noastre, ale angajaților mei, polițiști, jandarmi, polițiști de frontieră. Vă dați seama că Ministrul de Interne, doamna ministru, e prinsă acum în războiul ăsta politic dintre stânga și dreapta, ca să zic așa, și de asta mă întreb dacă mai are timp să se aplice asupra problemelor de Ministerul de Interne. Tocmai de aceea am invitat pe colegii mei de la Sindicatul Polițiștilor din România, Diamantul, să discutăm problemele din Ministerul de Interne. Domnul Marin Șerbănescu, bine ați venit din nou la noi, domnul Marin Șerbănescu. Bine v-am găsit, domnul Cristi. Și domnul Matei Lucian. Bună seara și mulțumesc de invitație, ca de obicei. Da, cum vă spuneam, vom dezbate probleme cu colegii mei. Avem nevoie de susținerea dumneavoastră, să ne urmăriți înregistrările emisiunii pe pagina de YouTube Ora Polițistului sau pe pagina de Facebook Ora Polițistului. Această emisiune beneficiază de sprijinul site-ului us24.ro al domnului Trandafir de la Constanța, cu ocazia cu care îi mulțumim pe această cale. Și haideți să discutăm de ce s-a întâmplat în ultima săptămână la precedenta emisiune în Ministerul de Interne, împreună cu invitații mei. Având în vedere evenimentele care s-au petrecut așa în lanț, stimați invitați, în ultima săptămână, vă dați seama, sunt forțe de jandarmi aduse în București. Oamenii ăia n-au mai avut liber, au lucrat non-stop, ca să zic așa. Polițiștii la fel. Cum vedeți toate aceste lucruri, domnul Șerbănescu? Aceste lucruri se văd foarte grav. Oamenii sunt chemați la muncă în timpul liber. În București deja s-a instituit o treime, așa numita treime. Noi nici nu știm ceea ce înseamnă această treime, efectiv. E ceva legal, treimea asta? Este ilegal. Are o bază legală? Deci treimea, omul lucrează 8 ore, după care merge acasă și îi spune să stea pe telefon. Omul stă acasă și așteaptă evenimentul. Nu poate să iasă în parc, nu poate să iasă la un film, nu poate să iasă la o plimbare, nu poate să iasă la o bere cu prietenii. Dar efectiv, ce face? Se uită la televiziune de știri și stă cu telefonul? Tot timpul stă acasă și așteaptă evenimentul. Vine, nu vine. Dar în tot acest timp, el nu este plătit. Dacă are eveniment, îi se dă liber. Dar plată nu. Deci nu există plată pentru această treime. Deja această treime a fost instituită în București. La DGPMB. La DGPMB. Polițiștii sunt foarte supărați. La toate structurile, și ordine publică și judiciar? În special la structurile de judiciar este această treime instituită. Plus în provincie, permanența la domiciliu. Aceasta este cea mai mare prostie, ca să îi spun așa. Oamenii trebuie să stea acasă și să aștepte telefonul. Stau 8 ore la muncă, după care merg acasă. Stau pe telefon. Sună telefonul, pleacă la eveniment. Sunt posturi de poliție care efectiv nu au nici măcar mașini. Spre exemplu, în Vaslui, în Stănilești. În urma unei sesizări făcute de Sindicatul Diamantul, joi, azi de dimineață, polițiștii de la Stănilești au fost chemați și li s-au dat un Logan nou în folosință până să repară mașina. Mașina care era la reparat de vreo 2 luni și că la polițiștilor li s-a spus că nici în luna aprilie nu este gata. Păi ce are, dom'le, mașina aia? Durează atât de mult reparație? Nu știu. O schimbă cu tot? Când astăzi au fost sunați de inspectorul șef adjunct să spună ce defecțiune are mașina, că o bagă în reparație.
Deci, numai dacă polițiștii sesizează, Diamantul acționează, atunci acționează și șefii. Altfel nu. Dacă nu pui biciul pe ei, își iau banul și atât. Pe ei atâta îi interesează. Salariul și primele guvernamentale. Nu interesează de polițiști. Haideți să revenim puțin la evenimentele din ultima săptămână. Evenimente care, cum spuneam, și-au pus amprenta și asupra funcționării Ministerului de Interne, pentru că, vă dați seama, sunt supra-solicitate efectivele Ministerului de Interne, atât poliția cât și jandarmeria, având în vedere toate aceste manifestații de stradă. Și vreau să-l întreb pe domnul Matei, cum vede dânsul toată această problemă care se întâmplă? Deci dacă ar fi să mă întrebați pe mine, nu există manifestații spontane. Părerea mea că, și deținem informații în acest sens, este că, în special multinaționalele, își aduc angajații pe bază de listă și cu supervisorii lor cu tot la acea, așa zisă, manifestație spontană din Piața Victoriei. Și bănuiesc că beneficiază de sprijinul larg al Serviciului Român de Informații, care probabil este bosunflat că i s-au tăiat din fonduri. Asta e părerea mea despre... Și credeți că serviciile astea contribuie la incitarea acestor manifestații stradale? Da. Părerea mea, sunt absolut convins de asta. Nu, da. Sunt absolut convins. Și ceea ce mă face să cred acest lucru este pentru chiar faptul că de curând am văzut chiar un grup de pe Facebook care până acum se erigea în apărătorul drepturilor cetățenilor. Brusc, de la evenimentele din săptămâna trecută, a devenit lider în piața Piața Victoriei. Da, mă scuzați, da. Asta e numai părerea mea personală, evident. Și cum își pun amprenta toate manifestațiile astea asupra efectivelor Ministerului de Interne? Ministrul de Interne mai are timp să se ocupe de problemele polițiștilor sau e prins în războiul ăsta politic între stânga eșichierului politic și dreapta, ca să spun așa, dreapta fiind președintele Iohannis și partidele care îl susțin? Nu. Deci nu ar trebui să văităm pe Ministrul de Interne. În niciun caz nu trebuie să-l văităm, pentru că Ministrul de Interne bănuiesc că se va descurca să-și recupereze eventualele ore suplimentare. Trebuie să, în primul rând, să ne gândim ce facem cu orele suplimentare lucrate de polițiști, care în ultima vreme s-au adunat. Uite, de exemplu, deținem informații că la ordine publică se lucrează fără liber de circa 7-8 zile. Am avut colegi care m-au anunțat că erau liberi duminică și au fost chemați la serviciu. În situația în care lucraseră 7-8 zile în continuu. Deci, să lăsăm Ministrul de Interne să-și vadă de treaba lui, că sunt convins că dânsa își va recupera orele lucrate. Dar să ne concentrăm pe polițiști de rând. Înțeleg că și efective de la jandarmerie au fost detașate cu ocazia asta de o săptămână în București. Lucrează non-stop. Da, lucrează, dar bănuiesc că acea așa zisă organizație profesională a jandarmeriei, Ghica, parcă se cheamă Alexandru Ghica, își va face datoria și prin datorie înțeleg să vegheze ca militarilor să li se respecte drepturile, astfel încât să facă și altceva decât să colecteze cotizații de la colegii noștri din jandarmerie. Asta e părerea mea, evident. Da. Domnul Matei, dar ca să încheiem cu manifestațiile astea stradale, credeți că sunt spontane? Cum v-am spus, nu există manifestații spontane. Asta e părerea mea. Dumneavoastră ce credeți, domnul Șerban? Nu pot să mă pronunț. Am înțeles. Haideți să discutăm mai departe despre permanența asta la domiciliu, care înțeleg că la județele Olt, Vaslui și Mehedinți face ravagii, ca să spun așa. Nu, domnul Șerbanescu? Ce se întâmplă acolo? Aveți informații. În județul Mehedinți, la data de 9 ianuarie, noi am depus o sesizare pentru așa numita permanență. După 2-3 zile s-au trezit și domnii de la SNPPC să facă și ei o sesizare, văzând că toți oamenii au început ca să le plece către însă Diamantul. Bănuiesc că era o sesizare care nu aducea atingere imaginii șefilor. Bănuiesc că era așa moale, cu multă atenție, să nu jignească sentimentele șefilor, bănuiesc, acea sesizare a SNPPC-ului. Știm cu toții că SNPPC-ul niciodată nu
s-a aflat în poziție antagonistă cu conducerea. Ba, dimpotrivă, aș putea spune că există o frăție deosebită între SNPPC și conducere. Cu ei, nu? Da. Să ne aducem aminte de IPJ Călăraș, unde sunt niște, să le spunem, petreceri la care reunesc atât conducerea IPJ-ului cât și conducerea SNPPC-ului. Da, să revenim, domnul Șerbănescu. Din fericire, la Mehedinți există un inspector nou și tânăr, care, într-adevăr, apreciază polițiștii. A instituit la cele mai mari secții de poliție din Mehedinți o așa zisă ture de 12 cu 24, 12 cu 48, care dă foarte bine roade. Polițiștii sunt mulțumiți, își execută serviciul 12 ore, după care merg la domiciliile lor. Nu mai sunt deranjați, nu mai sunt tracasați de către șefi. Șefii, în schimb, au la foc. Nu le convine absolut deloc acest program care a fost instituit în polițiștilor, pentru că ei nu mai pot să îi controleze. Adică, vreți să spuneți, șefii lor direcți nu sunt de acord cu ce a hotărât inspectoratul de poliție, Mehedinți. Da. Adică nu sabotează propriul inspector șef de acolo. Da. Așa este. Deci nu sunt de acord cu acest program. Care e în beneficiul oamenilor, până la urmă. Oamenii sunt foarte mulțumiți pentru că muncesc exact și nu mai sunt chemați, nu mai sunt tracasați, nu mai sunt deranjați la ore târzii. Deci își fac serviciu. Efectiv, lucrează câte 2 polițiști pe mai multe comune, ture 12 cu 24, 12 cu 48. Să asigură permanența legal. Nu cum era înainte, un singur polițist mergea la eveniment și a doua zi trebuia să meargă la muncă iarăși. Și putea, atunci când mergea singur, se întâmple lucruri grave, cum s-a întâmplat, de exemplu, cu polițistul de la Vișeul de Jos, nu? Așa este. Aveți însă dreptate. Deci, și plus că cazul de la Olt, iarăși. Și aici este tot la fel cu polițiști care fac efectiv permanență singuri. Deci, i-am sesizat și pe domnii după la Olt, chiar ieri, așteptăm reacția și a dânșilor. Problema mare e la Olt că polițiștii s-au îmbolnăvit, sunt în concedii medicale, deci e foarte greu ca să muncești în asemenea program. Un singur polițist să intervină la eveniment. Deci nu se poate. Și dacă intervine la eveniment, nu este plătit. Îi se dă liber. O oră, 2, 3. În rest, nimic. Oamenii nu au program. Deci permanența nu există în niciun ordin, în nicio dispoziție. Poate și le fac ei așa cum să vor ei. Păi și dacă nu există, cum își permit ăștia să încalce? Păi cum își să permit? Fiecare șef nu le interesează decât banii. Salariu, cât mai mult soldă de excelență. Salariul de merit? Salariul de merit, asta e. Ei, ca să-și țină scaunul, calcă pe cadavre, efectiv. Să cred niște moșieri și pe polițiști îi cred efectiv niște sclavi, pe însă propria lor plantație. Da. Dar nu se mai poate. Polițiștii trebuie să prindă curaj să ia atitudine și să sesizeze sindicatul. Cine sesizează la sindicatul Diamantul, facem tot ce este posibil pentru a-i ajuta. Dacă sesizează alte sindicate, este însă treaba lor. Fiecare cum se așterne, așa doarme. Pe când noi facem tot ceea ce depinde de noi pentru a-i ajuta. Se pare că asta este o problemă generalizată cu permanența la domiciliu. Uite, chiar acum am primit un mesaj de la un coleg al nostru de la IPJ Teleorman și la IPJ Teleorman colegii noștri se lovesc exact de aceleași probleme. Am trimis și acolo o petiție, încă la IPJ Teleorman încă mai așteptăm răspunsul. Dar și la IPJ Teleorman este exact aceeași problemă gravă ca în restul țării. Da. Vreți să adăugați ceva, domnul Marin? Bun. O altă problemă, tot la posturile de poliție, în ultimul timp s-au făcut foarte multe încadrări directe.
aceste încadrări directe nu a vizat posturile operative. Interesul lor a fost să acopere posturile neoperative. Au rămas încă foarte multe posturi de poliție cu câte un polițist, 2, care n-au cum să își ia libere. Aici este însă marea problemă. Polițiștii sunt pe funcții foarte slabe. Acum, odată cu aceste pensionări, au apărut multe funcții vacante, funcții bune, funcții mai bine plătite. Domnii noștri nu le scot la concurs ca să le ocupe cei care lucrează. Le iau și le țin acolo. Pentru cine le țineți, domnilor manageri? Pentru cine? Cui să le dați? Dacă nu celor care muncesc. Păstrăm acele funcții, probabil o veni vreun nepotism, vreo rudă, ceva, că nu știu de ce sunt păstrate acele funcții. Și să revin la treimea la domiciliu. Aceasta s-a instituit în București. După ce că oamenii sunt foarte obosiți, îi mai ții și acasă. Și încă ceva. Au început ca să facă, datorită lipsei de personal, să facă grupe operative în weekend 24 de ore. Un polițist de la judiciar lucrează în cursul săptămânii 8-16, deci 40 de ore și mai lucrează și în weekend 24 de ore. Deci face efectiv pe săptămână 64 de ore. Deși legea spune că nu are voie să muncească mai mult de 48 de ore. Au solicitat polițiștii să li se dea vineri liber, înainte de a intra la grupă. Nu. Decât după. Deci iarăși o ilegalitate care se întâmplă la secțiile din București. Și aș vrea să adaug o chestie, că era să o trecem cu vederea, fiindcă tot a venit vorba de sesizările pe care le face Sindicatul Diamantul. Astăzi, în premieră, am sesizat DNA despre modul defectuos de aplicarea HG 1017 din 2015. Și ne-am referit în special la IPJ Ialomița, unde au fost mai mulți polițiști care nu au avut salariul de funcție de 1250 de lei. Deși am sesizat în repetate rânduri Inspecția Muncii, aceștia nu și-au făcut treaba. Iar sesizarea noastră către DNA are exact sesizarea către DNA are exact acest scop. Să sensibilizeze pe cei de la Inspecția Muncii că a venit vremea să-și facă datoria. Da. Da, spuneți, domnul Șerbenescu, că noastră sunteți mai exact, în luna lui noiembrie, am sesizat la MEAI, IGPR și Ialomița, punctual, cu nume, pronume și fotografii de salariu, despre 9 polițiști care nu aveau salariu sub 1250. Aceștia, neavând încotro și de frică, le-au dat oamenilor banii înapoi. Dar, în schimb, nimeni nu a fost cercetat disciplinar. Niciun șef. Pentru că au încălcat această lege. Nimeni nu a fost cercetat contravențional. Nimeni nu a fost sancționat contravențional. Și ne ține domnul Șerbenescu pe oamenii ăștia în brațe, ca să spun așa. Dacă facem un calcul la 9 polițiști, ori 6 luni, ori amendă de 1000 de lei, rezultă 54.000 de lei, adică 12.000 de euro. Banii aceștia n-au fost încasați de către statul român, pentru că structurile din Inspecția Muncii, din MEAI și IGPR sunt corupte. Nu-și fac treaba. Cei care sunt angajați acolo nu sunt plătiți ca să aplice legea, ci să refuze aplicarea ei. Pentru că, de ce? Pentru că în aceste structuri sunt numai pile, numai nepoți, nepoate. Ăsta este cel mai călduț loc din MEAI, unde îți iei un salariu fără să faci nimic. Și ești la pensie liniștit, nu? Liniștit. Deci n-ai cum, acolo n-ai cum să greșești. Exact cum v-am spus și în emisiunea trecută. Au primit și ei 7 sesizări tot anul, nicio sancțiune. Pe când un agent de siguranță publică îi se cere normă. Unuia după
rutieră, tot la fel. Normă de amenzi. Nu, la ăștia nu există nicio normă. E Se spune că, domnul șef Bănescu, se spune că cine nu muncește, nu greșește. Deci bănuiesc că ăsta e scopul pentru care distinții noștri colegi de la Inspecția Muncii nu aplică nicio sancțiune contravențională, pentru a nu greși. Și, evident, să nu riște să fie sancționați. Cât de tare poate să fie situația lor? Nu știu, dar trebuie să justifice și ei banii pentru care muncesc. Deci nu pot la nesfârșit. Dar acum, de la 1 februarie, salariul de 1450. Vă spun clar, nu o să-l aplice. Pentru că sigur o să se găsească cineva care o să greșească. O să greșească intenționat. Intenționat. Intenționat o să greșească. Pentru că dacă aplică legea, n-are cum să greșească. Deci o să avem iar disfuncționalități la aplicarea hotărârii de guvern și vreți să spuneți că ăștia de la structurile astea de Inspecția Muncii nu-și fac treaba? Pentru că... Dar acum avem numerele lor de telefon, avem mail-urile, avem tot și acum o să îi sesizăm noi să ia măsuri. Noi mai lăsăm așa. Îi punem noi la muncă. Cum și domnul Finicel îi pune la muncă până cei de la juridic. Ca să-și ia salariile și ei. Normal. Deci nu degeaba. Dar spuneți, credeți că DNA-ul o să întreprindă ceva împotriva domnului Matei, împotriva celor de la Inspecția Muncii? Sincer să fiu, știți cum se spune, fiecare își face treaba la locul de muncă așa cum consideră de cuvință și cum îl lasă conștiința. Deci, fie că există două alternative, sau va avea o evoluție fulminantă, respectiv ăștia vor fi trimiși în judecată în circa 30 de zile, sau, dimpotrivă, dosarul va zace în sertar vreo 3 ani. Nu știu acum ce să vă spun. Există două alternative, care timpul ne va spune exact ce se va întâmpla. Să sperăm că vor trata cu celeritate plângerile astea. Da, și să sperăm că probabil în luna aprilie, la sfârșit, vor fi trimiși în judecată pentru abuz în serviciu eventual. Da. Domnii polițiști, o singură problemă noi îi rugăm. Să ne sesizeze în legătură cu abuzurile. Spre exemplu, ce s-a întâmplat la Prahova. Un polițist care a fost obligat ca să stea într-o locuință insalubră. Am vorbit în emisiunea trecută de acest caz. Nu i s-a refuzat să îi se dea bani de chirie sau bani de transport. În urma sesizării SPR Diamantul, a doua zi, domnul inspector șef l-a chemat pe domnul polițist la inspectorat. Domnul polițist a fost împreună cu liderul nostru de sindicat de la Prahova, domnul Ioniță Florian, și s-a discutat problema dânsului. A doua zi s-a găsit soluție și polițistul îi se va da bani pentru transport. Și s-a promis că locuința și postul o să se renoveze. Dar când nu au dat o dată concretă. Da, deci sunt bune și să intervin referitor la subiectul cu autoturismul de la IPJ Vaslui. Am primit chiar acum un mesaj de la un coleg, de la un membru al nostru de sindicat de la Serviciul Control Intern de la Inspectoratul General al Poliției, care ne spune, nu o să-i dau numele colegului nostru, ne spune că domnul Despescu, acum cu perioada asta de ninsoare, circula cu un autoturism BMW X5 nou-nouț și cu șofer, evident, că dânsul nu putea conduce. Șeful Poliției Române? Da, mă refer la domnul inspector general, dar se pare că mergea cu un BMW X5. Mașină de serviciu, nu? Da, avea mașină de serviciu, un BMW X5 nou-nouț. Și probabil că avea și asigurare casco? Bănuiesc că avea și asigurare casco, dar probabil colegul nostru de la control intern, dacă deține informația asta, să nu o transmită. Da, interesant. Da, și eu chiar acum am primit un mesaj de la colegii noștri din Mehedinți, de la Vânju Mare, de la secția 7 Poliției Vânju Mare, în care ne comunică că acum se lucrează la permanență. Să se bage și la ei programul acela 12 cu 24, 12 cu 48. Deci nu putem decât să salutăm această inițiativă a conducerii de acolo, de la Mehedinți. Dar de ce nu au făcut-o ei din proprie inițiativă? De ce trebuie să le sesizeze sindicatul Diamantul? De ce trebuie să le sesizăm noi ca să-și facă datoria? Pentru ce sunt plătiți acești manageri? Păi așa s-a ajuns, dragi telespectatori, în țara românească.
trebuie să faci sesizări, trebuie să iei atitudine. Dacă nu luăm atitudine și nu facem sesizări, treburile merg ca înainte. Și nu o să avem nicio schimbare în bine. Trebuie totuși să luăm atitudine și asta depinde și de fiecare om în parte, da? Și mai ales că polițiștii lucrează ca niște sclavi pe plantația lor. Unii dintre șefi mai au și un comportament foarte urât, suburban. Da. Păi tocmai despre asta vreau să trecem la următorul subiect. Înțeleg că există un moșier în Poliția Capitalei, ca să spun așa, la o secție de poliție. Și o să facem o introducere vis-a-vis de această secție de poliție, unde și eu am lucrat acolo împreună cu domnul Matei. De când s-a deschis ea, am lucrat mulți ani acolo. E vorba de secția 25 Poliție din București, din cartierul Drumul Taberei, sector 6. Secție unde ea, când a fost inaugurată, a fost o secție pilot a IGP-ului și a conducerii de GPMB și despre asta o să-l invit pe domnul Matei Lucian să facă o introducere și o să ajungem o să depunem firul evenimentelor până în ziua de azi, să discutăm despre acel moșier, în ghilimele, care s-a instalat confortabil în funcția de adjunct la această secție 25. Dar vreau să mai fac o paranteză. Faptul că șeful IGP-ului se deplasează cu un BMW X5 sau ce a spus că Da, e? X5. Colegul X5? nostru ne-a spus că un BMW X5. Da, vă dați seama că acum funcțiile de conducere din statul român beneficiază și de niște avantaje mai deosebite. Mașini, secretare, bodyguard și așa mai departe. Probabil că e o discrepanță prea mare totuși între acești oameni care conduc instituțiile statului în ceea ce privește confortul lor și ceilalți oameni care muncesc în instituțiile statului și care nu beneficiază de un asemenea confort. E o discrepanță prea mare, câteodată strigătoare la cer. strigătoare la Să ne cer, aducem da. aminte de momentul 2008, când am fost în Cipru, la invitația Sindicatului Polițiștilor de acolo, care nu o să vă vină să credeți, stimați colegi, dar făcea meeting pentru mărirea salariilor șefilor de secție. Știu că pare ceva... Pentru mărirea salariilor șefilor de secție? Da, exact, da, ați auzit Adică bine. aveau salariile mai mici ca polițiștii din operativ? Da. De șeful de secție, șeful unei secții de poliție din Cipru, avea salariul undeva între un agent debutant și un agent șef. Deci avea, nu știu, era exact la mijlocul grilei de salarizare. Și deoarece situația era așa, deoarece se considera că acesta nu beneficia nici de sporul de pericol, nici de sporul de judiciar, nici de sporul de stres. Înțelegeți? Pentru că dânsul era manager și se ocupa numai de bunul mers al secției. Deci nu, știm foarte bine că șefii de secție nu participă în mod direct la conducerea acțiunilor și chiar dacă ar face-o, ar fi a cincea roată la căruță. Să ne aducem aminte de celebrul proces al lui O.J. Simpson din Statele Unite, unde acesta a scăpat pentru că în câmpul infracțional erau și șeful de secție, și șeful de sector și o altă multitudine de șefi care nu făceau decât să își bage nasul în treaba criminalistului. Deci acolo în Cipru problema era simplă. Deci șeful de secție era numai manager și ca atare era plătit ca manager, nu ca polițist. Da, interesantă observație. De asta spuneam că așa câteodată e prea mare discrepanța între confortul și avantajele pe care le au cei din conducerea instituțiilor statului, instituții de oriunde, nu neapărat de forță, față de cei care îi țin pe dânsi în cârcă. Cu alte cuvinte, dânsi beneficiază de rezultatele muncii oamenilor din aceste instituții ale statului. Da. Sau să ne aducem aminte de exemplu colegilor noștri de la poliția franceză, unde șefii de structuri nu beneficiază în primul rând de plată de ore suplimentare. Aceștia chiar dacă fac ore suplimentare, le fac pentru că vor dânsii. Deci nu sunt plătiți pentru ore suplimentare și deci sistemul de salarizare nu este așa o discrepanță strigătoare la cer între salariul unui polițist care muncește efectiv în stradă și salariul șefului de secție. Păi vă dați seama, un agent de poliție nou încadrat ia undeva cu norma de hrană, nu? Ia undeva la 2100 de lei sau 2200, da? Da. Și un secretar de stat în MEA, un chestor sau un general, nu? Sau un comandant de armă, cât ia? Ia 10.000. 100 de Ia milioane. probabil salariul său este în jur de 15.000 de lei. Deci salariul unui șef, să nu uităm că salariul unui șef de secție este în jur de 7.000 de lei. Deci totuși, să înțeleg că șeful de secție mănâncă de 4 ori mai mult decât un agent? Sau... Și dacă stăm să ne gândim, cine e în stradă acum de o săptămână și face ore suplimentare și duce greu? Sunt cei care sunt în funcțiile astea plătite gras? Da, eu bănuiesc că șefii de secție se ocupă personal de dispozitiv, nu? Da. Deci e o discrepanță prea mare. Ar trebui să factorul
conducător să aibă în vedere să se reducă discrepanțele astea. Dar haideți să trecem la secția 25 și o să-i dau cuvântul domnului Matei să povestească puțin despre celebra secție 25 din sectorul 6. Da, deci secția 25 Poliție a fost înființată în primele zile ale anului 2007 și să ne aducem aminte că era exact data la care era câteva zile după ce România aderase la Uniunea Europeană, adică fusese primită în Uniunea Europeană. Și pe vremea aceea exista încă un entuziasm, aș putea spune, în structură de conducere ale poliției, un entuziasm în a lua modelul polițiilor europene. Iar secția, cum a spus și domnul Angel, era un model de secție de poliție în care era eliminat la maxim birocratismul. În ce sens? Deci nu existau șefi de birou, iar șeful de secție avea doi adjuncți. Unul dintre adjuncți se ocupa de ordinea publică, iar celălalt de investigații criminale. Dar vă dați seama că forțe oculte din cadrul poliției au considerat că acesta este un model dăunător pentru celelalte structuri. Vă dați seama, cum ar fi fost să dispară dintr-un foc 50 de funcții gras plătite de șef de birou, unde știm cu toții că trebuie să fii în grația mai marilor zilei ca să accezi la acea funcție. La o funcție, măcar să ai vreodată șansa că vei putea accede la o funcție de șef de birou. Deci ăsta era un modelul ăsta pilot de la secția 25 cu 2 adjuncți și fără șef de birou era un model dăunător pentru birocrația din... Da, era un model dăunător pentru birocrație și pentru forțele oculte. Pentru încrângătura acesta de nași fini, mătuși, nepoate... Care trebuie să ocupe cât mai multe funcții, de șef de birou, nu? Evident, dacă și dumneavoastră ați avea un fin, dumneavoastră, în calitatea dumneavoastră de șef al poliției, ați avea un fin, nu ați vrea să-l pune șef de birou, ați vrea să fie agent de siguranță publică, să stea în ploaie și în vânt, bănuiesc că nu ați vrea chestia asta. Deci, răspândirea modelului secției 25, poliție, era într-adevăr un pericol pentru conducerea poliției în general. Și ce s-a întâmplat? Și, cum vă duceți foarte bine aminte, la o ședință intempestivă la care au participat 4 chestori de poliție și, să mă aduc aminte, și domnul Tutilescu, domnul Tobă, domnul Guran? Da, domnul Guran. Și domnul Pârvu, șeful sectorului 6. Domnul Pârvu, așa. 4 chestori. Da, deci la aceea am fost anunțați că se va renunța la acel model dăunător grav sănătății. Da. Deci să revenim la probleme serioase. Deci acea secție 25 a pornit bine. Dar din nefericire nu a durat mult. Și dacă țineți bine minte, pe vremea aceea colectivul era, datorită faptului că se eliminase atâtea verigi intermediare, chiar funcționa corect. Iar colectivul era unit. Însă, din nefericire, odată cu trecerea la modelul obișnuit de organizare a unei secții... Deci s-a desfințat o funcție de adjunct? Da, s-a desfințat o funcție de adjunct, iar și s-au înființat 2 funcții de șef de birou. Știți cum e? Deci am făcut un pas în față și 2 înapoi. Și iar, în prezent, știți că aveam obiceiul să spun cândva că ultimii bolșevici din poliția română, din poliția capitalei, s-au retras la sediul brigăzii rutiere, au întins sârmă ghimpată, au pus saci de nisip în geamuri și nu văd cu niciun chip să plece de acolo. Uite că unul dintre ei s-a hotărât să plece. Și e vorba de celebrul domnul Moșier Apostol. Că de dânsul e vorba. Deci domnul Moșier Apostol, da, după ce a încercat fără succes să ocupe o funcție de conducere, la BPR, nu? La BPR, da. Și unde, cu examen, a luat fenomenal la notă de 4,80. A fost împuternicit de 2 ori consecutiv pe aceeași funcție pe care nu a reușit să o ocupe prin examen. Și pentru că a 3 oară nu mai putea fi împuternicit pe aceeași funcție, a fost numit adjunct la secția 25 Poliție. Tot împuternicit și acolo. Evident. Da. Și ce credeți, domnul Șervănescu, că face domnul Apostol, domnul Moșier Apostol, să-i spun așa? De cum a venit la secția 25 Poliție, a început să terorizeze acel colectiv. Deci eu personal nu-l cunosc pe domnul Apostol, însă îi cunosc pe majoritatea celor de la secția 25 care sunt un pic mai vechi acolo, pentru că și eu împreună cu domnul Anghel am lucrat acolo. Și chiar ce m-a uimit pe mine este că acei oameni au trimis o sesizare anonimă. Deci îi cunosc pe acei oameni și știu că sunt foarte curajoși.
Deci mă gândesc că acest domn apostol chiar i-a terorizat pe acei oameni. Dacă ei nu au mai avut curaj să semneze o petiție, cu numele cu numele lor, da. Și ce credeți că ne spun domnii colegii noștri de la secția 25 poliție? Că de cum a apărut domnul așa, prima măsură care a luat-o, vă gândiți, domnul Șerbănescu, că poate a redimensionat dispozitivul sau nu, nici pomenea de așa ceva. S-a apucat să schimbe termopanele prin secție. Să schimbe geamurile cu termopane. Bun gospodar, domne. Bun Da, gospodar. da. Să presupunem, dar trebuie să ne gândim de unde a avut acei bani pentru a schimba. Oare acele termopane, ca să obțină acele termopane, a făcut oare concesii unor grupări infracționale? Oare? Ce spuneți, domnul Șerbănescu? Nu cunosc deocamdată de unde domnul apostol are acele termopane. Chestia esențială e că a făcut un lucru bun pentru secție. Dar problema nu e că a făcut un lucru bun, e comportamentul suburban al acestuia. Da, deci avem informații că în gura domnului apostol se regăsesc tot timpul organele genitale masculine și feminine și ce pot să vă spun? Se pare că dânsul într-o viață anterioară e posibil să fi fost birjar. Deci, asta bun, dar să revenim astăzi, să presupunem că este o scăpare a dânsului. Dar ceea ce ne-a mirat pe noi este faptul că domnul apostol s-a apucat să distrugă buletinul posturilor, să repartizeze oamenii în patrulă de unul singur, deși e clar, OMAI 60 îi interzicea complet acest lucru, se pare că prevederile legale nu îl deranjează foarte tare pe domnul Moșer apostol. De altfel, la instructaj, dânsul se adresează de principiu cu agenților cu invective de genul păpușoiule, păpușe, drăguțo, Dăgălașule. da. E un limbaj european ăsta, nu? Da, bănuiesc că orice manager european când intră la locul de muncă le spune angajatelor fă, sau mă rog. Da. Problema este că deci după ce că nu este un bun manager, mai are și foarte mult tupeu infracțional, aș putea spune. Îi amenință tot timpul pe agenții de poliție că are nenumărate pile la DNA și DGA și le va fabrica dosare dacă nu îl ascultă. Ceea ce mie mi se pare o chestie de-a dreptul de crimă organizată. Să înțeleg că domnul apostol face parte dintr-o rețea de crimă organizată în care se află și procurori și judecători, nu? Nu, domnul Șerbănescu, bănuiesc. Probabil. Dacă colegii noștri sesizează asemenea probleme grave care să comit în acea secție, el în loc să fie spre mersul bun al secției, a început să schimbe tot. Și serviciul judiciar, și pe cei de la ordine publică. Libere dă cum să vrea el. Da, de altfel, dați-mi voie, că mi-ați adus aminte de Serviciul Investigații Criminale. Se pare că domnul apostol, deci așa rezultă din sesizarea primită de noi, a început să-și bage nasul și în dosarele Serviciului Investigații, Biroului de Investigații Criminale și a început să dea indicații în dosare. Folosind termeni de genul lasă, bă, că așa că trebuie să iasă cum vrea aia mea. Deci vă dați seama că ce exemplu poate da domnul apostol colegilor săi de la subordonaților, de fapt, de la Biroul Investigații Criminale. Aceștia, în loc să lucreze în dosare așa cum le dictează lor conștiința, să facă cercetări pentru aflarea adevărului, ei trebuie să meargă, dacă vor să fie liniștiți, trebuie să meargă în direcția indicată de mărețul Cârmaci. Păi bine, domnul Matei, dar știam că cei de la judiciar lucrează, da, polițiștii judiciari sub coordonarea, supravegherea și îndrumarea strictă a unui procuror, nu? Da, dar se pare ce face dânsul? Se substituie și parchetului? Da, bineînțeles, se pare că la secția 25 poliție nu se aplică acea prevedere din codul penal. E stat în stat acolo, nu? Da, bineînțeles. Da. Și cum a reușit acest individ să pună termopane în secție? Mă rog, astăzi nu eu v-am explicat. Deci părerea mea că a fost făcut o chestie. Da, deci în sine rezultatul este bun. S-a substituit angajatorului dânsul, nu? Da, s-a substituit și deci rezultatul este corect. Că a schimbat niște geamuri care erau dărăpânate. Dar problema este că e posibil, cum am zis odată, să fie concesii. Pentru că bănuiesc că nu avea firma dânsului de termopane și a suportat cheltuielile astea din buzunar. Problema care mai este,
Și altă problemă, referitoare la Biroul Ordine Publică. Se pare că pe domnul Apostol nu-l interesează în mod deosebit că poate un agent de siguranță publică are o problemă și cere un liber, eu știu, într-o anumită zi din lună. A spus că s-a adresat agenților de siguranță publică la un insultat și le-a spus că adică să-și aleagă cel mult un liber, 1-2 libere. Și restul le va pune dânsul cum vrea respectivul dânsului instrument. Da? Da. Da, e clar acolo, ce să zic, din ce sesizări am primit la sindicat, nu? Și din ce spuneți dumneavoastră, se pare că s-a instituit legea bunului plac al lui domnul Apostol. Nu? Da, deci ceea ce lipsește domnului Apostol, îi lipsește o brasardă roșie, așa, și, bineînțeles, un pistol Mauser C96, cum aveau toți comisarii bolșevici în 1919. Da. Ce pot să zic? Interesant. Da, Spuneți, domnul Mări. și în urma sesizării sindicatului Diamantul, domnul Apostol a găsit și măsuri să se răzbune. A interzis agenților de siguranță publică să mai vină în secție să servească masa. Dar unde să servească masa, domnul Că Apostol? dau pauză de masă, pauza legală Deci, de masă. Pauza de masă au 20 de minute și veneau în secție și serveau masa. Nu, domnul Apostol le-a interzis să mai servească masa în secție. În secție vii decât cu hoți, atât. În rest, n-ai ce să cauți. Dar unde să mănânce domnul Apostol? Pe mașină? Unde să mănânce? Da, domnul Apostol unde ca să-i servește masa, filmeze? domne? Unde servește dânsul masa? Păi, Nu probabil știu, e că posibil să tot în servească secție. masa la restaurantul la garaj, eu știu, pe Valea Oltului, bănuiesc, nu? Da, Sau la multitudinea de restaurante din zona aceea, nu? Da. Eu am dat numai un exemplu. Am ghicit, să spunem. Am făcut o educated guess, cum zic americanii. Da. Mai aveți ceva de spus despre situația asta la secția 25? Ce credeți că măsuri vor lua cei de la controlul intern? Înțeleg că petiția ați adresat-o către deci ministrul de interne și GPR. Și domnul inspector șef. Deci vreau să-i liniștesc pe colegii mei de la secția 25 poliției și să-i asigur că o să le oferim ca de fiecare dată tot sprijinul nostru. Să stea liniștiți că, deci exact cum a spus și domnul Angel, petiția am adresat-o către doamna ministru de interne și către șeful Poliției Române, domnul inspector general Despescu. Pentru că ni s-a părut absolut deplasat ca cercetarea să fie efectuată de Serviciul Control Intern de la Deci aloanele superioare. de la Poliția de ce n-aveți Capitalei. încredere? Și o să vă spun exact și de ce n-am încredere. În cei de la Capitală. Da, circulă zvonuri, dar bineînțeles că este un zvon care nu poate fi confirmat, că ar fi și domnul Apostol, ar fi și dânsul un fin al domnului chestor Voicu. Așa mulți fine are domnul director general Voicu? Și v-am spus că este un zvon, nu știu exact, deoarece n-am fost la nunta respectivă. Dar de obicei nu iese pun fără foc din ce... Da, deci este posibil ca și domnul Apostol să fie un apropiat al domnului Voicu, deci de asta să fie așa tare pe poziție și să dea impresia că nimic nu-l poate atinge. Dar părerea mea că se va înșela și că există act de cojoc oricui, domnul Apostol. Și încă o problemă. Deși sesizarea care am primit-o noi la Diamantul, se pare că au primit-o și colegii noștri de la SNAP. Nu, au trimis-o de la SNAP, dar au trimis-o trimis-o. niște termeni soft și care nu făceau referire la nicio abatere. Făcea o referire vagă la niște texte de lege. Da. Și acolo s-a deplasat domnul Tiulescu de la SNAP. Primul lucru care s-a dus, a luat legătura cu șeful de secție și îi spune: băi, vezi că ți-au făcut ăștia sesizare, cum o soluționăm? Deci să înțeleg că președintele de la SNAP a venit și Vicepreședinte. a încercat să cadă la pace cu domnul Apostol. Cadu-să la pace. Nu. Sunteți siguri de informațiile acestea? Foarte, foarte sigur, avem și petiția făcută și de colegii noștri. Uite, o să-l invit pe domnul Tiulescu data viitoare. O să iau legătura cu dânsul să vedem ce spune dânsul de situația asta de la secția 25, dacă dorește. Atât de bine a fost primit că în urmă cu câteva serii a fost iarăși la secția 25 domnul Tiulescu și din păcate nu a mai fost primit acolo de către conducere. Da, domnul Matei, pe scurt așa. Un singur lucru vreau să mai adaug la încheiere. Vreau să fac un apel la colegii noștri de la secția 25 poliție, să le spun îndemnul, light motivul sindicatului nostru. Colegilor, singura armă care o are domnul Apostol împotriva voastră este propria voastră frică. Dacă vouă nu vă e frică de domnul Apostol, dânsul va fi obligat să se transforme într-un manager european și să lase naibii brasarda roșie și pistolul Mauser C96. Vă
Vă mulțumesc, domnul Anghel. Da, și eu vreau să completez ceva. Vedeți, acum sesizarea a fost făcută la minister, către doamna ministru și către IGPR, da? Domnul Despescu, inspectorul general. Ar fi bine ca cei de la secția 25, când va veni controlul acolo, să dați dovadă de solidaritate, de curaj și să scrieți, când veți fi audiat, să scrieți exact ce ați observat în comportamentul acestui manager. Să spuneți adevărul, da? Să scrieți acolo, spuneți adevărul, să se strângă teancul de hârtii și, în consecință, să se ia măsuri. Pentru că, din ce am auzit aici și discuțiile pe Facebook, mi se pare inadmisibil ca un manager pretins european se comporte ca un comisar bolșevic pe propria moșie. Da. Și eu vreau să completez, stimați colegi, apelați cu încredere la Sindicatul Diamantul, la liderii Sindicatului Diamantul. Facem tot ceea ce este posibil pentru dumneavoastră, pentru a vă ajuta. Da, cam atât, stimați telespectatori. Ne vom întâlni și săptămâna viitoare. Ați văzut, avem subiecte și vom continua atât timp cât vom avea subiecte. Până atunci, urmăriți-ne pe canalul de YouTube Ora Polițistului sau pe pagina de Facebook Ora Polițistului și ajutați-ne să răspândim emisiunea asta, să ajungă la cât mai mulți dintre cei din Ministerul de Interne din toată România. Până atunci, numai bine!